Scopul meu este să avem toți participare la... Bun. Bună ziua! Ședința ordinară a Consiliului Local din luna iulie 2017 prin dispoziția primarului 198 din 21 iulie. Sunt prezent 13 din cei 15 consilieri locali în funcție. Lipsesc domnul consilier Munteanu Ioan și domnul consilier Catanu. Ședința se poate desfășura în condiții normale, motiv pentru care cu domnul președinte să preia conducerea. Bună ziua! Supunem la vot ședința, procesul verbal din ședința anterioară. Dacă sunt discuții? Da, cine este cine? Pentru? Da. Se trece la ordinea de zi, cu mențiunea că se retrage o sentență. Se retrage punctul 6 și 13. Cine este pentru? Practic este conform dezbaterilor din comisie. Da. Trecem la punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli are unități administrativ-teritoriale oraș Slănic Moldova. Inițiator, Baciu Gheorghe, primarul orașului. Avem discuții? Se supune la vot. Avizul comisiilor? Favorabil. Favorabil. Se supune la vot. Cine este pentru? Se abține cineva? Nu. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind împuternicirea domnului economist Baciu Gheorghe, primarul orașului Slănic Moldova, pentru realizarea demersurilor necesare în vederea obținerii licenței de dare din administrare a activității miniere de exploatare a izvoarelor de apă minerală, terapeutică și dioxid de carbon din perimetrul Slănic Moldova, județul Bacău. Dacă sunt discuții? Da, pentru cei care urmăresc materialul filmat, noi avem, primarul a fost împuternicit încă din august anul trecut de către Consiliul Local să facă aceste demersuri, drept urmare de a făcut. Dar textul care a fost la baza hotărârii de Consiliul Local din august nu corespunde cu textul cerut de către ANRM. Respectiv, reîmputernicim practic primarul pe un text care coincide cu solicitarea ANRM-ului, ca nu cumva dosarul nostru de obținere a licenței să fie respins pe această considerație. Dacă îmi permiteți, ANRM-ul a propus ca să primarul să fie împuternicit în mod special pentru a și ridica licența de explorare. Noi l-am împuternicit pentru exploatare. Anumite diferențe de și termene ca să și nu există un risc, domnul primar a propus să completăm această. Se supune avizul comisiei. Favorabil. Se supune la vot. Cine este pentru? Punctul numărul 4. 3. Proiect de hotărâre privind completarea, modificarea listei obiectivelor de investiții ale Consiliului Local al orașului Slănic Moldova cu finanțare integrală sau parțială de la bugetul local pentru anul financiar 2017. Inițiator, Baciu Gheorghe, primarul orașului. Dacă sunt discuții, avizul comisiilor? Favorabil. Se supune la vot. Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind stabilirea salariilor de bază pentru funcțiile publice contractuale și contractuale din cadrul aparatului de specialitate a primarului orașului și din serviciile publice din subordinea Consiliului Local al orașului Slănic Moldova. Inițiator, Baciu Gheorghe, primarul orașului. Avizul comisiilor? Favorabil. Favorabil. Se supune la vot? Comentarii. De la PSD am hotărât să ne abținem. Nu putem să votăm împotrivă, că este o legislație impusă de PSD și proiectul a fost făcut conform legislației acestea. Care e comentariul nostru? Am dorit ca salariile care scad
să fie înghețate la nivelul actual, nu să scadă. Și comentarii a fost că un muncitor necalificat ajunge să ia un salariu mai mare decât un polițist local clasa a doua și clasa a treia. Nu este în regulă. Nu este în regulă. Nu, dar nu este așa. Aveți... Am documentul înainte în față. Era situația asta și acum, tocmai din acest motiv, am hotărât înainte, să crească deci salariul polițiștilor locali. Deci vedeți că dumneavoastră citiți coloana... Nu, salariul la 1-7. Da. Și văd salariul la 1-6. Asta, da. Noi avem așa, polițist local... Clasa a doua, 1720, da, dar nu este, aici este salariu, muncitorul necalificat nu primește niciun fel de gradație, polițistul local mai are niște sporuri. Bun, dar domnilor, așa, în esență, aș vrea ne abține. Bun, dumneavoastră ați nu votăm contra. Am comentat. Dumneavoastră ați găsit un motiv foarte, poate, eu nu spun că l-ați inventat. Dar eu vă spun, domnilor consilieri, situația la Stăni Moldova este foarte gravă, în sensul în care, așa cum este legea la momentul acesta, în lege este prevăzut că în afară de salariul primarului și a viceprimarului care sunt fixe, toate celelalte salarii trebuie să fie în concordanță cu suportabilitatea care poate să o asigure bugetul local. În condițiile în care dumneavoastră ați votat reducerea impozitelor acum 2 ani de zile de 7,5 ori și noi am reușit anul trecut să le creștem puțin, până nu le mai creștem ca să avem de unde să suportăm de la bugetul local aceste salarii, orice propune de acest gen mi se pare populist, pentru că nu este în concordanță cu suportabilitatea și este o încălcare a legislației să faci acest lucru. Eu vă asigur că acest buget este echitabil în sensul în care s-au redus și fondul de salarii și la câteva persoane salariu efectiv, pentru că știți foarte bine, am discutat ieri în comisie, că vom restructura și vom reduce cu 14% numărul de angajați. Asta înseamnă că fondul total de salarii va fi diminuat în așa fel încât să avem de unde să asigurăm un minim de venituri, pentru că dumneavoastră n-ați observat această situație, era și până acum. Polițiștii locali primeau salariul aproape că salariul minim pe economie. Noi, la momentul acesta, am crescut puțin, nu foarte mult, este adevărat, dar și în perspectiva suportabilității. Eu vă propun să fiți de acord ca până la 1 ianuarie 2018 să avem acest buget, urmând ca în funcție de nivelul impozitelor și taxelor pe 2018 să creștem salariile în funcție de posibilitate. Pentru că noi nu suntem aici, salariile astea nu le luăm de undeva, pică din cer. Noi le colectăm și vă asigur că avem în vedere să facem tot ce este bine pentru comunitatea noastră. Este dreptul dumneavoastră să... Și ca să completăm la zi, nivelul impozitelor și taxelor pe 2018 va fi și în funcție de gradul de colectare a celor existente în 2017. Ca să nu uităm mereu. Cu siguranță. Tot am să repet asta ce am mai spus de la începutul anului. Să nu uităm chestia asta, da? Vom face o analiză să vedem cum s-a colectat procentual de acolo, ca să știm unde ne ducem. Nu ca să mărim unii să tot plătească și alții să nu plătească niciodată. Nu, cred că n-ați înțeles ideea. Deci cred că domnul doctor s-a referit la momentul în care, spre exemplu, un om căruia îi se va diminua salariul, se va adresa instanței, știu eu, pentru recuperarea banilor. Un drept câștigat e un drept pe care nu poți să-i legi. La asta cred că s-a referit în momentul în care... Să-i lăsăm ideea care să rămână... Dacă este o lege, să lăsăm instanța să-și pună părerea. Nu, să rămână la același nivel, deci asta era ideea, și să se crească salariile acolo unde se poate. Deci, domnul, să nu crească salariile, da? Nu, ba da, sigur. Da, domnul Cosir, dar la 16, deci exprimarea dumneavoastră este foarte clară. Noi, pe cei care au avut salarii foarte mici, ca să-i păstrăm, să fie un ajutor pentru noi, am crescut cu 200 de lei și am luat din salariile mari. Dumneavoastră preferați să înghețe salariile respectiv.
la 16 persoane la care ar crește să nu mai crească și polițistul să rămână la necalificat. Nu, invers, la aia care scad. Domnul doctor, înghețat înseamnă ceva. Ălea care scad. Dacă e așa, înseamnă că dumneavoastră înseamnă că dumneavoastră propuneți creșterea fondului de salarii. De unde să luăm diferența? Păi aici lucrurile sunt foarte clare. Noi nu putem să înghețăm niște salarii mari și să creștem niște salarii mici fără să creștem fondul de salarii. Vorbim despre... Asta e matematică, nu este... Da? Nu, dar ideea în esență e că nu ne opunem. Nu ne opunem, noi ne opunem. Dacă mai sunt întrebări, vă stau la dispoziție. Aș vrea ca la reașezarea salariilor să aveți în vedere de acele resorturi din OATE care fac lucru mai mult, care sunt mai expuși la public și dau exemplu celor de jos de la sistematizare, care cred că merită un salariu mai mare decât alții, fără să mai dau exemplu, că aș supăra prea mult. Dumneavoastră, cu doamna Sigă, cu doamna Vici, mă gândesc care sunteți activi în OATE, aveți discernământul să dați salariile sau să realizați ca cei care au mai mult de lucru cu publicul și în speță cei de la parter și cei de la revistoarico și cei de la sistematizare care se ocupă și de strângerea impozitelor și taxelor sau cel puțin asta ar fi unul din atribuțiunile lor. Atât am spus. Da, vă dau un răspuns imediat. În primul rând că noi suntem pe lege. Suplimentar față de... Sunt niște coeficienți cu care salariul se calculează, adică niște sporuri care cei care au relații cu publicul, cu calculatorul, ce le primesc pe lege, care noi nu le putem ignora. În același timp trebuie să vă gândiți, domnul consilier, dacă noi avem 12 consilieri superiori, noi nu stabilim salariul lui X, lui Y, stabilim salariul unui consilier superior. Și atunci, chiar dacă ăla... Da, știm că acei consilieri superiori... Dar așa spune legea, n-ai cum să faci. Știu că spune legea, dar dacă tot vreți să luați de la unii să dați la alții... Domnul, s-a discutat lucrul ăsta în comisie. Domnul șef, nu mă interesează ce trebuie în comisie. Dacă nu, eu plec. Ce vrei să-mi impun gura? Nu. Atunci lasă-mă să-mi expun problema. Deci în condițiile în care se ia din salariu... Nu, dar e ședință de Consiliu, dezbatem. N-am venit doar numai să spun ce a fost în comisie. În comisie dumneavoastră a putut să aveți dumneavoastră propune să se modifice legea, ceea ce este de competență. Pentru că acel consilier superior, care a fost făcut la timpul când știm noi, poate n-a avut aceleași merite care ar fi trebuit. A fost făcut. Asta vreau să spun. Dar dacă domnul păi se bagă în vorbă... Domnul, știți ceva? Nu am vrut să vin, bine? N-am putut să vin, că nu, eu mai am ce servici. Iar în comisia în care am fost, eu am spus, sunt de acord cu tot ce discută de la restul comisiilor n-am. Eu aș vrea să rămânim lucrurile. Noi, cu toată dorința noastră de a stimula pe cei care sunt dornici să facă treabă și de a-i pedepsi pe ceilalți, suntem limitați. Vreți să vă spun cum aș face eu, că am spus domnul doctor că vreți să... Eu, de exemplu, eu nu vorbesc de OATE. Deci eu aș vrea să mărim salariile la toți, nu să mai rupim de la unul să dăm la altul. Eu știu ce înseamnă că un buget, știu ce înseamnă, a lucrat în primărie, domnul Catințar, și când mata era în fașă. 8 ani. Și nu mă înveți mata pe mine. Și ar fi bine să fii cuvincios. Atât. Bun. Eu cred că răspunsul nu este suficient. Nu avem cei care lucrează cu publicul, unii mai expuși, alții mai puțin expuși, trebuie să încadrăm într-o lege, pentru că altfel ne-ar sesiza și am fi în afara ei. În schimb, ce este important după noua lege, că primarul are la dispoziție un buget de 5% din fondul de salarii ca fond de premiere și pot domnul Munteanu să-l stimulez pe ăla care face treabă cu maxim 2 salarii minime pe an, care reprezintă 2900 de lei. Așa că, dacă am constatat că dintre cei, că nu toți cei care sunt cu publicul sunt și cei care merită și dumneavoastră ca un client al nostru, care veniți acolo știți, eu vă asigur că o să folosesc acest buget în așa fel încât să-i stimulez pe cei care merită să primească suplimentar.
sunt discuții? Avizul comisiilor? Favorabil. Se supune la vot cine este pentru? Se abțin. 3. 3. Radu. Treceți 4. Nu este aici. Imediat vine și trecem la următorul punct, numărul 7. 5. Deci, mulțumesc, Valentin, că ai zis să puteți. Cum puteți? 5. Proiect de hotărâre privind atestarea în domeniul public al orașului Slănic Moldova și adresarea Consiliului Local a orașului Slănic Moldova unor imobile și teren. Imobile teren. Dacă sunt discuții, avizul comisiilor. Și am înțeles că era vorba de un singur caz, da? Care... Da. Care l-am discutat ieri cu cetățeanul de la partier care... Da. Favorabil. Cine este pentru? Punctul numărul 7. Proiect de hotărâre privind concesionarea prin atribuire directă a unui lot de teren din orașul Slănic Moldova. Inițiator Baciu Gheorghe, primarul orașului. Am discutat și ieri în comisie, este vorba de parterul unui bloc, amprenta balconului la parterul unui bloc de pe strada Ștefan cel Mare. Avizul comisiilor? Favorabil. Cine este pentru? Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre pentru aprobarea studiului de oportunitate privind stabilirea soluțiilor de delegare a gestiunii serviciului de iluminat public în orașul Slănic Moldova. Inițiator Baciu Gheorghe, primarul orașului. Dacă sunt discuții? Avizul comisiilor? Favorabil. Se supune la vot cine este pentru? Se abține? Punctul numărul 9. Proiect de hotărâre pentru aprobarea studiului de oportunitate privind înființarea și organizarea serviciului de transport public local de persoane în orașul Slănic Moldova. Discuții? Avizul comisiilor? Nu mai puțin, dacă îmi permiteți să fac un comentariu pentru aceste ultimele două puncte. Vă spuneam ieri și poate că este important și pentru cei care urmăresc ședința noastră. Noi nu putem, nu suntem eligibili să punem un proiect pe fonduri, pe atrageri de fonduri europene, pe iluminat public și pe transport public local, fără ca aceste servicii să fie delegate, să fie înființate și delegate, pentru că este criteriul de eligibilitate. Și atunci, în special pentru transport public, ca să amenajezi stații de autobuz, ca să amenajezi să cumpere anumite mijloace de transport pe fonduri, v-am spus de proiectul nostru pentru mobilitate, este necesar să facem acești pași. Nu îi facem, putem să rămânem cu în situația în care suntem, ceea ce, sigur, nici pe dumneavoastră nu vă satisface, dar mai mult pe cetățenii noștri, pentru că suntem într-o situație și pe lumina public și pe transportul public. Cel care are transportul public până când are licitat. De înființare. Noi acum aprobăm înființarea. După care se fac pașii următori în care, având un serviciu de transport public, poți să depui proiect să îți îmbunătățești transportul public. Dacă nu-l ai, nu ești practic, ca și cum nu ai un cod Cayenne la o firmă privată. Nu ești eligibil să participi cu astfel de proiecte. Da. Cu astfel de proiecte. Și atunci, la momentul la care vom pune proiectul, vom discuta mai departe din variante este potrivită și ce finanțează. Pentru că știți foarte bine că Comunitatea Europeană este foarte atentă să nu intre într-o competiție, să distrugi competitivitatea economică. Și atunci el impune niște condiții la asemenea proiecte. Spre exemplu, la pârghii a spus să nu faci profit. Probabil că o să ne spune și la transportul local sau în alte părți. Este o condiție care spune, nu cumva tu să te apuci să intri în competiție cu un alt
privat, nu știu. Iar asta, domnul director, ăsta e transport local, ăla e transport interurban. Deci vorbim doar pe raza localității Stării Moldova, ceea ce... Noi numai local, adică până... Nu avem voie să mergem cu el la Bacău, la Onești, în altă parte. Transportul diferit, ăsta e local, ăla interurban. Și în principal vizăm turiștii, pentru că este normal ca turistul să nu mai dea cheie la mașină, să ducă până la Cascada sau să plimbe prin stațiune, să vină de la, nu știu, de la pensiunea Montana până la asta și sperăm să putem câștiga finanțarea unui asemenea proiect, pentru că este din studiu, s-a făcut studiu de trafic, s-a scos de gând că este important. Avizul comisiilor? Favorabil. Se supune la vot cine este pentru? În unanimitate. Punctul numărul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea de contări înainte cadrelor didactice care nu dispun de locuință pe raza orașului Stării Moldova și își desfășoară activitatea în cadrul unităților școlare pe raza orașului. Inițiator, Baciu Gheorghe, primarul orașului. Avizul comisiilor? Favorabil. Cine este pentru? Punctul numărul 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii căsuțelor comerciale numărul 14 și numărul 15 din parcul stațiunii Slănim Moldova, Alea cu Castan. Inițiator, Baciu Gheorghe, primarul orașului. Da, trebuie să alegem și doi de prima dată să aprobăm căsuțele și după aceea aprobăm, adică... Scoaterea la licitație. Avizul comisiilor? Favorabil. Cine este pentru? El a mai fost scoasă odată, nu s-au prezentat și acum avem solicitări și sperăm să le scoatem. Se propune doi consilieri locali pentru participarea la Comisia de licitație. Propun, din partea mea, propun pe doamna consilier Gina. Eu sunt în comisie, ca și... Da. Până acum cine a fost la licitația trecută, cine a fost? Eu am participat la... Da. Iar eu eram ca în calitate de primar. Păi, deci propune? Mihai Rotaru, pentru că are experiență. Da, exact. Nu sunt decât două căsuțe și nu sunt decât o propunere pentru închiriere pentru fiecare. Deci... Gabriel Mona. Nu se înțelege dintr-o competiție. Cine este pentru domnul Rotaru? Dar sigur că nu îndoi. Separat, poate mai sunt alte propuneri. Nu mai sunt alte propuneri? Deci atunci... Ajung doi. Deci supunem la vot pentru Rotaru și Moraj. Da. Cine este pentru? Punctul numărul 12. Proiect de hotărâre privind acordului de cooperare între orașul Stării Moldova, județul Bacău, din România și comuna Milești Mici, raionul Ialoveni, din Republica Moldova. Inițiator, Baciu Gheorghe. Discuții? Avizul comisiilor? Favorabil. Zi-te mai tare, să vorbească cine a fost acolo, nu? E corect. Da, zi tare, ca să audă. Ne vorbim cu Ben, domnule. În calitate de primar n-a fost, am fost acum 3 ani în calitate de turist. Și eu turist am fost, am băut sub sol acolo, m-am trezit pe ăla cu ghilinii, au un vin roșu. Nu cred. Condiționat de vizita consilierului local la Milești Mici, nu? E nebunie mare cu Milești. Avizul comisionat în cartea recordurilor. Se supune la vot? Cine este? Se abține cineva? Nu am invitat. Trecem la punctul numărul 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea compensării de către Consiliul Local al orașului Slănei Moldova
asume necesară acoperirii contribuției lunare de întreținere în vederea internării doamnei Folea Lucia într-un cămin pentru persoanele vârstnice. Da. Avizul comisiilor? Favorabil. Favorabil. Se supune la vot? Ce este pentru? Se abține cineva? Împotriva. Domnul Munteanu? Nu, mă uitam ca să rip punctul 30 de astea. Nu, domnul Munteanu a venit mai târziu și asta au fost scos. Da, domnul Munteanu, pot să dau eu câteva explicații. Ieri am adus imaginile date de proiectant pentru această parcare. Am avut întrebări, avem câteva aspecte de rezolvat. Să înțeleg fascicole? Poftiți? Fascicole se cheamă, fascicole, nu? Cum va arăta ea la sfârșit, nu? Da, o vedere de perspectivă și secțiune și totul. Și ne-am propus să punem pe site-ul primăriei... Un regim de înălțime, dacă... Da, regimul de înălțime, toate celelalte. Demisor, parter și puțin jumate de etaj. Jumate de mansardă, nici măcar etaj, pentru că este o cotă așa. Ne consultăm și cu proiectantul nostru pe partea asta, pentru că trebuie să îndeplinim și niște condiții de număr de locuri de parcare, avem niște criterii acolo. Încercăm să mulțumim pe cei care sunt riverani cu această parcare, dar în același timp trebuie să urmărim și obiectivul principal ca să facem ceva aici, pentru că altfel... Da, nu era necesar asta. Nu era necesar. Da, la un primar. Și cu părerea mea sunt toți care conduc județul ăsta. Da, nu vom discuta la momentul oportun. Astăzi au fost doi reprezentanți ai județului de marcă și au fost foarte laudativi la acest proiect. Nu, da, eu nu vreau să intru într-o polemică. Poți să arăt o scrisoare a prefectului? Nu. Aici. Nu. Este răspunsul la adresa făcută de câte cineva de la Sănii Moldova, dar eu cred așa, că într-o comunitate sănătoasă și normală și democratică, minoritatea se supune majorității. Niciodată. Da. Într-o comunitate socială de bun simț și care respectăm oamenii, întâi trebuia să discutați cu cu cei din mediul cum se cheamă privat, cu cei care sunt riverani, cu cei care sunt aici vecini și chiar consultat tot orașul, dacă ăsta este prioritatea orașului. Când asta se face acum, ia să scoate dezbatere publică acum. Deci, domnul consilier, eu oricum... vreți ca un consilier să aibă drept de veto în Sălim? Nu, eu n-am nevoie. Păi eu nu din punctul de vedere al dreptului meu de veto. Dumneavoastră puneți, distrugeți 3 hoteluri, dar mai precis 2. Și vreau să vă spun următorul lucru. Să știți că eu, vis-a-vis de discuția care ați avut-o cu cel de la directul la Telecom și prin, cum se cheamă, conversația care faceți poștal și așa, eu sunt la curent cu tot ce se întâmplă. Eu le-am spus în momentul când dumneavoastră ați bătut țelul și eu am plecat. Și eu îl pune lacătul aici, să fie clar. Eu ne-am asigurat locul de plecare. Pentru că noi aducem aici turiști ca să vadă verdeața aia, să vadă frumos, nu așa, că cuiva s-a cășunat să facă... Dacă veneați serios, dacă veneați ieri astăzi, ați avea o altă. Eu am vrut, uitați, am vorbit cu doamna vice, eram la Bacău, m-am niște probleme, pentru că eu nu caut interesul societății mele. Dacă mâine, când mâine se votează acest proiect, pronunțați-vă. Vă rog eu frumos. Dar până atunci participați la el. Adică? Adică, aflați despre el... O să avem dezbatere publică, mai facem și o întâlnire cu întreprinzătorii, pentru că nu-mi doresc să deranjez pe nimeni la Sănii Moldova, dar în același timp nici nu putem să lăsăm Sănii Moldova să nu se dezvolte. Nu este o prioritate parcare. Și dacă ar fi acolo unde s-a ținut festivalul, ar fi la pârtii, nici într-un caz aici... Dar dacă nu este obiectul de discuție de astăzi, am putea să amânăm pentru când o să fim mai în cunoștință de cauză și dumneavoastră și eu. Pentru că eu vă spun, mi-am însușit ieri propunerile consilierilor, au fost 2 propuneri tehnice de data asta, le trimit la proiectant, le mai gândim o dată și, domnul Munteanu, s-ar putea să aveți surpriza chiar să vă placă proiectul ăsta. S-ar putea. Eu nu sunt sigur. Dar s-ar putea să aveți această surpriză plăcută. Și vă argumentez. Viitorul
viitoarele locuri de parcare vor fi gratuite, pentru că așa impune proiectul, față de locurile de parcare acum care sunt cu plată. Acest spațiu va fi foarte frumos amenajat și când ieșiți pe balcon nu vedeți o groapă cu niște chietre, ci vom vedea niște lucruri foarte frumoase. Și vă asigur că dacă eu nu reușesc să conving consilierii, cetățenii din această comunitate că acest proiect trebuie făcut, nu o să-mi facem dormântean. Dar până atunci, haideți să fim activi și să nu ne antepronunțăm. Nici eu, nici dumneavoastră. Bine. Avizul comisiilor la punctul numărul 14. Favorabil. Se supune la punctul. Numărul 15. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință în cadrul Consiliului Local al orașului Sfântului Moldova pentru o perioadă de cel mult 3 luni calendaristice, începând cu luna august 2017. Inițiator Baciu Gheorghe, primarul orașului. Așa spune regulamentul, așa facem. Da. Propunerea este pentru domnul Dogărașu, consilier local. Cine este pentru? Mai aveam un comentariu. A venit domnul Bertalan cu bâncarea să la solicitarea domnului Bertalan să rândul cu domnul doctor. Să lăsăm să... Nu, până mai să intre la... Să intre la... Să intre la... Să intre la... Nu e nicio problemă. Atunci Jane e tu. Da, deci nu e nicio problemă. Se supune la vot. Cine este pentru domnul Dumnezeu? Da. Și-ar mânca. N-am propus înainte la un punct diverse, ca un telefon a terminat. Da. Am o intervenție, m-am sfătuit și cu domnul consilier Mocan. Există un izvor tradițional în Slănic, se cheamă Malnaș, în limba ciangoș, care e dialect de maghiară, Malnaș înseamnă smeul. Râul ăsta, izvorul, în urma lucrărilor care s-au făcut, până la urmă și-a găsit un drum, și are o ieșire fericită exact la baza scărilor care coboară lângă sala de sport. Și aș propune că domnul primar să ia o inițiativă, să consulte urbanismul, să facă un proiect pentru acest izvor. Propun ca model să fie modelul de la Sfântul Spiridon cu pietre din piatră, iar eventual să fie executată util serv. Avem piatră în Slănic, avem pietrari. Da. Eu iau mare de propunerea asta. E un izvor bun cu apă potabilă. Să plantăm un pom, ați plantat atâtea. Să facem o fântână. Acum, dacă ar fi să nu fiu răutăcios. Am reușit să amenajăm izvorul Sfântul Spiridon, nu știu dacă ați trecut zilele astea pe acolo. Vă invit imediat ce o să vină și picturile alea, vă invit să vedem împreună. Dar avem o treabă de făcut înainte să vedem dacă acest izvor este în regulă sau nu, pentru că am fost cu domnul Munteanu la Malnaș sus acolo. Acolo sunt niște probleme. Noi trebuie să rezolvăm regularizarea acestui pârâu și să-i dăm drumul pe traseu vechi. Și să vedem dacă nu cumva acest izvor este rezultatul unei infiltrații dată de o defecțiune care noi nu am rezolvat-o. Eu vă asigur că orice izvor... Îl botezăm Malna și gata. Nu am o problemă. Domnul doctor, dacă îmi permite, domnul primar. Okay. Vă rog. Acolo... În afară de acel pârâu care se numește izvor, noi deasupra, acolo unde a fost sera, dispunem de foarte multe izvoare pe proprietatea cuieva. Acum eu am vorbit că unde a fost sera mică, chiar în spatele la Vila Ioana, am luat legătura cu părintele Protopop, cu
Parov, pardon, ca să iau bucățica aia de teren din spate la Vila Ioana, este o bucățică cam un pic, cam de, cum ar fi de două ori cât sala asta, unde de asemenea este un izvor și îmi creează probleme la Vila Ioana și nu vreau să am probleme acum la renovare și cu cealaltă. Avem o discuție care am purtat-o la Roman chiar ieri, când am vorbit cu doamna Vicea, veneam de acolo. Și acolo eu am vorbit și părintele a înțeles că mă, cum se cheamă, mă angajez să drenez și să fac acele zvor să ducă, da, în apă. Acolo proprietara de la, de la terenul serelor, cred că ar trebui să dumneavoastră printr-o notificare sau nu știu cum, cum e procedura acum legală, să rugați să facă ce trebuie, altfel vom avea ghinionul ca teleconstrucția, puful și chiar un pic din Nemira să meargă la vale. Vă spun asta, eu am avut cazat un inginer minier la mine acolo și a zis, domnule, dacă nu veți umbla la, să faceți drenuri aici, veți avea probleme că pleacă toată falea. Deci va pleca de la casa lui Iacubov în jos tot. Chiar și Florin Antoneac. Acum, bănuiesc că izvorul care zice domnul doctor e unul dintre alea. Nu, nu. Dar... este aici, e jos, lângă sala de sport. Sala de sport. Dar ăla tot de acolo vine de sport. Da, așa, așa domnul Cazacu știe, eu am un izvor chiar lângă saună. Pe care l-am canalizat. Am băut din el. Domnul Mocanu știe foarte bine, pentru că a făcut o captare, mi-aduc eu aminte deasupra, izvorul ăla care, de fapt, deservea seara. Deci toată zona e plină de izvoare și sunt multe. Trebuie să găsiți de alea principale și dirijate. Aici. Cuvântul domnul consiliar Rămânea. Domn primar, este un tei uscat lângă magazinul Luțaile. Toți oamenii vecini mi-au zis pe acolo să vă spun în ședință că le frică acolo cu furturile astea. Poate să cază fie uscat pe o mașină, pe copii. O mie de fire are. O mie de fire are. Da. Acela da. Și se rezolvă. Dar și este păcat, nu vorbeam de când era. De asta, eu să-l tăiam, falut, vine și-l tăiam. Am reținut și mă ocup de treaba asta. Fiind vorba de diverse, mă gândeam la o variantă care poate fi bună pentru Zvonic Moldova. Din câte știu eu, sunt niște proiecte în stare finală, este vorba despre acualendul care trebuia făcut, este vorba de reabilitarea drumurilor până la Cireșoara, este vorba de reabilitarea străzilor. Cred că ar trebui găsite acele dosare și valorificate. La asta, mă gândeam. Deci asta da. Idee. Domnul consilier, nu există proiecte. A fost o propunere către Ministerul Turismului de înființare de acualen la Stării Moldova și de amenajare de infrastructură turistică respectiv. Vă rog să transmiteți și celor care v-au informat și eu cu ocazia asta transmit cetățenilor. La momentul acesta, la Primăria Stării Moldova este un singur studiu de fezabilitate făcut în 2009. Pentru apă canal, care nu mai este valabil, întrucât din 2009 până în 2017 s-a schimbat legislația. Și noi trebuie să refacem și pentru ca să refacem trebuie niște bani și pentru că avem conturile blocate, nu avem bani. Dar cine vă spune că strada Ștefan cel Mare, că a fost, nu există nici măcar proiecte să racordăm ANL-ul la curent și la gaze, domnul consilier, care este construit de atâta timp. Nu este proiect să racordăm Casa de Cultură, să racordăm respectiv. Astea sunt doar niște liniuțe trecute. Uitați, dacă vreți, vă arăt exact cum sună la Ministerul Turismului acest proiect. Acesta așa zis proiect. Uitați. Scrie Stănii, județul Bacău, Stănii Moldova, amenajarea infrastructurii balneare, stațiunea Stănii Moldova. Ăsta e proiectul. Un titlu. Da? Și mai spune amenajarea traseelor montane, nu știu ce. Da? Spune amenajarea de obiective turistice, parc acvatic, aqualand, parc aventura, patinoar. Adică este o liniuță, da? Asta nu este proiect. Și eu pot să scriu 20 de liniuțe acum la Ministerul Turismului, dar ca să primești finanțare trebuie să faci un proiect, respectiv DALI, pentru reamenajare, reabilitare. Și atunci, noi ne străduim și vă spun că suntem într-o fază bună și sper să ne ajute Dumnezeu să reușim cu 7.1 unde intră străzi din Stănii Moldova și parcul și anumite obiective, dar nu intră Ștefan cel Mare, pentru că Comunitatea Europeană pe această axă finanțează accesul către obiective turistice. Dacă am avea
Dar în schimb pe Ștefan cel Mare putem să prindem pe mobilitate, pentru că pe mobilitate este eligibil să și amenajeze o parte din traseu unde va circula autobuzul. Și atunci propunerea noastră este ca autobuzul local, când ajunge la școală, să facă la dreapta, să intre pe sensul unic pe Ștefan cel Mare, să avem o stație de autobuz pe sensul spre Slănic, pe strada Ștefan cel Mare, că și așa oamenii coboară greu acolo în dreptul pieții, da? Și să venim până la deal. Și când ne întoarcem la Vale, să rămână stația de autobuz care este de la piață și așa mai departe. Avem în vedere... Îmi pare rău că nu avem ideea asta, e foarte bun. Avem în vedere aceste proiecte, vă asigur, fără niciun fel de rezervă că ne străduim să le punem și ușor, ușor o să reușim. Dar nu vreau să dezinformăm. Nu există niciun proiect în afară de asta. Uitați, o să fac și o copie și o să-l dau public. De la asta. Și mai scrie aici, construcția unui complex de agrement stațiunea Sălnii Moldova, orașul Sălnii Moldova, nu știu ce înseamnă asta, construcție telecabină stațiunea Sălnii Moldova, deci, și mai scrie îmbunătățire peisagistică și creare de puncte de belvedere pe Sant Venus, stațiunea Sălnii Moldova. Un proiect, că să facem tot o mențiune, un proiect, nu, ascultați-mă că l-am văzut, un proiect privind amenajarea Aqua Park este depus la ADR. Numai că între timp ADR și-a modificat politica de utilizare a fondurilor europene în sensul că să nu mai permită autorităților locale să dezvolte infrastructură de turism care ar face concurență operatorilor privați și este caduc. Acesta există, eu l-am văzut. Păi, la asta mă gândeam eu. Dar este caduc, este caduc în contextul ăsta, da? Da. El este depus la ADR, n-a fost aprobat din lipsă de fonduri atunci, a fost o greșeală, mă rog, de fapt au fost fricțiuni politice, vă spun eu, președintele Consiliului Județean nu a vrut să-l aprobe primarului. Da? Și a rămas în coadă de pește cu odată cu nou exercițiu financiar european. Care astfel de politici nu mai sunt finanțate, știi, domnul primar. Dar nu numai asta, domnilor consilieri. Noi, la momentul acesta, trebuie să ne stabilim și prioritățile. Nu putem să abordăm toată problematica Stălicului odată. Și dacă ne gândim la Aqualand și dacă luăm în calcul că vom primi o penalitate de la Mederap, pentru că noi nu am pe CNI, nu am finalizat un obiectiv care se cheamă bazin de not, care este frate cu Aqualand-ul cumva, în sensul în care ca și obiectiv final înseamnă tot să not și să-ți dezvolți sportul acesta, înseamnă că eu aș fi de acord să facem un Aqualand care ar intra într-o competiție cu piscinele întreprinzătorul din Stălic și atunci aș fi de acord ca hotelierii să fie înverșunați să nu-l facem, pentru că lumea s-ar duce să facă baie acolo, în loc să facă baie la piscinele existente, nu? Dar hai să analizăm dacă n-ar fi bine să găsim... Acum îl putem face doar din fonduri proprii. Doar din fonduri proprii sau de la Ministerul Turismului. Da, pe care nu le avem. Pe care nu le avem. Din păcate, ce s-a pierdut este bun pierdut. Eu am fost recent la întâlnirea Asociației Orașelor la Tușnad și am văzut ce Aqualand și-a făcut Tușnadu pe fonduri de la Ministerul Turismului. Da, Tușnadu, domnul primar, sunt două impedimente care nici măcar n-ar trebui să amintim de Aqualand. Îmi permit să spun asta pentru că sunt și documentat în domeniu. Dacă ne gândim ce cheltuieli incubă un Aqualand, vom vedea că profitul și rentabilitatea lui nu este deloc bună, este sub zero chiar. Și de aceea nu pornim nici acest sală. Nu pornim că nu avem bani să facem proiecte. Dar... Așa, nu, dar vreau să vă spun. Iar acum, cu noua impozitare, după cum știți, doamna Sică sau cine mai specialist în impozitare, impozitarea în domeniul turismului nu se mai face angro, 16% sau nu știu cât vrea să dea 3% din cifra de afaceri. Se face analitic. Atunci înseamnă că pentru sala asta și cealaltă eu fac balanță și bilanț separat. Da. Pentru piscină fac separat. Piscina merg în pierdere 100 de ani de aici încolo și înapoi.
Chiar așa că Aqualand-ul nu are niciun sens. Pentru că vă dați seama ce înseamnă să încălzești atâta apă, ce înseamnă să ai atâtea motoare, consum de energie personal. 1600 de metri. Da, dar are, acolo resurse, sunt izvoare termale. Da. Noi avem izvoare termale, dacă interesează. Știți că te-ai de aici până atunci, la din linii dreaptă, da? 30 de kilometri. E, puțin mai mult, domnul. Domnul director, 35, mai mult îi mănânc. Păi este eu cred exact... că aveți mult de mâncat. Păi dacă de la Dărmănești... Nu, dar nu la Dărmănești. Nu, eu am spus în linii dreaptă. Este exact de pe masivul Nemira Mare. Până pe masiv avem. E exact simetric. Bun, eu nu vreau să... Nu, haideți să... Chestiunea este că singurul izvor de apă termală... Ca să purtăm o dezbatere după aceea propunerea prietenoasă și să nu... Dacă aveți de transmis... Eu vreau să ridic câteva probleme. Prima problemă aș vrea să prezentați la o viitoare ședință ce s-a adunat la taxa de înfrumusețare, pentru că sunt voci din mediul de afaceri că nu se colectează corect. Și să vină și să spună, dacă suntem în democrație, uite, domnule, de la Eurovacanța atât, de la Nemira atât, de la știu, Perla atât și așa mai departe. Și a doua chestiune, revin. Și o să revin până o să se rezolve. Să se facă inventarierea tuturor celor care pun spațiile la dispoziție pentru cazare. Pentru că nu este normal corect, ca să nu noi să plătim impozite cei care suntem înscriși la oficial. Camera de Comerț oficial și ceilalți sau, și aș vrea să vă mai spun un lucru. Cu toată supărarea, pe cuvânt de onoare, sunt dispus să dau 2-3 milioane la oamenii ăștia, numai să nu-i mai văd pe stradă, stau acolo cu cartonul cazare. Și acum să-mi fie iertat, dacă mergeți în spațiul ăla de cazare, nu o să vă placă la niciunul de aici. Așa că hai să facem, că s-a făcut. S-a făcut și în alți ani. Chiar dacă se supere unele persoane, o să le treacă, vor să autorizeze, să meargă să autorizeze la Ministerul Turismului. Nu, dar vine băiatul de la Bacău, Adi Salomia, le autorizează camerele să vadă, are ce trebuie exact conform normelor de clasificare, da, poftim, le înscrie la finanțe. Am reținut. Da. Haideți să vă dau răspunsul, dacă îmi permiteți răspunsul ăsta. Pentru că aveți o experiență în turism și vă rog pe toți cei implicați în acest aspect. Noi dăm drumul la un regulament de condomeniu. Noi va trebui să reglementăm aceste aspecte atât pentru căsuțele astea care au 3-4 camere, cât și pentru apartamente. Și atunci, regulamentul de condomeniu înseamnă că persoana respectivă când vine la impozite și taxe, prima dată declară dacă desfășoară și alte activități în acest apartament. În același timp, el este colocatar cu niște cetățeni de-ai noștri și nefiind asociații de proprietari, el peste cheltuiala lui de curent și de gaze care o face sau nu o face, trebuie să plătească niște bani pentru frumusețarea, zugrăvirea blocului, pentru siguranță, pentru subsol. Și așa. Conceptul. Domnul Munteanu, noi facem acest regulament, îl aprobăm în Consiliul Local până la sfârșitul anului. Și la anul, aceste persoane avem pe ce bază să le penalizăm. Eu n-am spus că de azi pe mâine, dar vedeți că în codul fiscal și chiar în ceea ce se făcea la primărie, când se lua în evidență că acolo una este să fie casă pentru casă și casă pentru... Da, dar noi acum nu avem cum să-i delimităm. Eu aș zice așa, dacă am avea... Mă refer la partea de blocuri. Dacă nu, avem cum... Deci inspectorul de la impozite da. Se poate duce. Deci există impozitare diferită. Omul ăsta la începutul anului are obligația să declare dacă spațiul X este rezidențial sau nerezidențial. Sau și că poate să fie o parte rezidențial pentru activități turistice. Cu atât mai grav că el nu ne plătește nouă, el a declarat rezidențial, nu plătește nici impozitare diferită. Dar și creează și această... Faci un venit. Domnilor, auziți numai o secundă, domnul primar. Primul care vreau să rezolv această problemă. Vă rog să, dacă aveți... Dacă este bază legală. Deci, codul fiscal care este în vigoare în prezent, stabilește această obligație. Asta i-a supărat și pe oamenii de la Corona Moldovei și nu știu cum. I-a pus pe toți... Bine, dar el a fost obligat să declare, să facă un contract decomodat între persoana
fizică și persoana juridică. Toți sunt obligați dacă vor să facă alte activități. Pentru că persoana juridică, dar ăștia nu sunt persoane juridice niciunul. Da? Și fac la negru. Noi, la momentul acesta, ca să reglementăm această situație, nu ne adresăm unei firme care funcționează într-un spațiu de persoană nu, fizică. Da, persoana... Asta este reglementată, cum ați precizat dumneavoastră. Ne adresăm unei persoane fizice care în casa lui desfășoară o activitate de turism la negru, să-i spunem, da? Cred că e bine de termenul. Așa. Și atunci, noi, dacă nu reglementăm asta printr-un regulament de condomeniu, în care să-i spunem că este obligat, când, la impunere, când face declarația de impunere, să spună acest lucru, dacă el a scris că nu face, atunci te duci și când l-ai prins că face, atunci îl sancționezi. Pentru că altfel ar trebui să-l sancționeze cei de la fisc, pentru că el desfășoară o activitate, dar nu are casă de marcat, nu are, care este o infracțiune. Și atunci noi trebuie, eu aș zice, să avem răbdare șase luni de zile și să fim foarte... Bun, asta e cu ăștia cu apartamentul și cu ăștia cu vile de vacanță, să zicem. Hai. Cu vilele de vacanță, la fel, după ce a dat o declarație că are 7 camere, 5 camere, 3 camere, câte are, și când a dat declarație pe regulamentul ăsta de condomeniu că le utilizează exclusiv pentru el, atunci când te-ai dus, iei declarația și o confrunți cu realitatea din teren. La momentul acesta, noi neavând un regulament, nu putem să ne ducem decât pe munca la negru. Înțeles, cu regulamentul îl punem să facă o declarație. Și noi cu declarația în față... Și atunci... Există cadrul legal, domnul primar, cum spune domnul Cazaco. Deci, există din partea finanțelor, există și din partea autorității din turism. Eu vreau să vă spun două exemple. Eu, de exemplu, sâmbătă acum, când am trecut pe acolo, pe lângă casa aia din, da, din spatele lui vecinul nostru. Asta prima, care lângă Peco. Da. O, până se termină iarba, așa. Plin de mașini acolo. Nimeni nu plătește nimic. Și eu vă spun... Din lemn. Dincolo de casele din lemn. Exact. Bun. Așa. Și mai sunt, uitați aici la doamna Bianca, vis-a-vis. Da, să vă spun, speța. Am fost la domnul ministru săptămâna trecută în audiență, am avut eu alte probleme, la București. Și din discuție am spus, domnule, corpul C, care o știe domnul Cazac foarte bine, are o scară așa. Nu pot să-l folosesc pentru turiști. Și îl dau la salariat. Zice, atenție, cu mine n-ai nicio treabă. Dar ăsta este un venit al salariatului pe care nu l-ați impozitat. Da. Și vine ăia și vă ia și dumneavoastră o amendă și ia și lor banii. Da. A doua da. Chestiune, stați vă zic. Zic, dar le dau masa la prânz, la toți salariați. Atenție, e venit în plus. Da. Așa că cei care fac cu casa lui, el trebuie, pe litoral e foarte rezolvată treaba de mult. Și ar trebui să luăm un pic, eu luni mai mă duc la litoral și o să poate o să iau ceva de acolo. Dacă aveți acolo cunoștințe. Da, mă duc la președintele SIF Transilvania. Cereți-le vreau să... ce regulament au dumnealor, pentru că pe codul el fiscal are, avem 5 avem camere, 3 are la turism. Dar el te duci și spune, citole, prietenul meu este asta. Poate să fie și prieten și frate și verișor, e venit pentru ăla. Pentru ăla, el trebuie să-l declare, dar ANAF-ul este cel care trebuie să-l strângă. Noi, cum punem noi impozite pe nerezidențial și el se intre cu 2 camere, cu parțial camerele amenajate pe turism, odată cu impozit nerezidențial, ca să fie egal ca firma, nu? Și doi, după aceea să-l constrângem, că prin de bună voie nimeni nu o să facă, să-și facă ori un I, ori un PFA care să genereze niște situații care să le putem, da. Dar cum îl obligăm noi pe ăla de la Galați care are apartament la Sălin Moldova, trebuie să analizăm cu toții. Noi nu avem un interes cumva să credeți că eu am un interes să, din potrivă, suferă. Nu, dar degenerează obiectul de turist, pentru că apartamentul nu e dotat exact cum trebuie să fie dotat și când pleacă ăla de la Timișoara din apartamentul, zice, dă-i dracu pe ăsta la zână. Până la urmă, dacă el se încadrează în asta, cererea și oferta reglează piața, dar până vine... Da, dar reglează-o până vine bani. La, păi să vină la aceeași condiție de competitivitate cu cel care este clar. Bun, eu vă asigur că avem mare disponibilitate, am mai vorbit despre asta și în particular, cred că am spus și la o ședință de consiliu. Dacă aveți noi avem de la 1 mai, de la băile Felix,
și unul mai că ei sunt acolo cu Sămartinul și dacă aveți de la Constanța, le vedem ce ni se potrivește. Eu pot și de la Felix foarte bine, că sunt foarte... Da, de acolo avem... De la domnul Sărac, de la... sau de la primărie. De la Sămartin. Nu, este bine. Cazul acum să dau bine. Nume ca să nu... Știu că dumneavoastră îi cunoaște, sunteți colegi în... Bine, la momentul acesta, dacă ar fi după mine domnul Munteanu, eu aș reglementa la nivel de Autoritatea Națională de Turism. Da, este. Este. Și dacă este, haideți să o adaptăm la situația noastră. Pentru că noi ne confruntăm cu o situație în care nu s-a făcut până acum nimic în sensul ăsta. Și dacă nu pornim să avem ce să-i arătăm lui ăla după ce el a declarat că nu face turism, i-am luat declarații sau mergi cu controlul comercial și îl întrebi pe turistul, mai ai plătit cazarea aici? Da, am plătit. Păi înseamnă că nu ți este prieten, înseamnă că tu faci o activitate de turism, nu? Și ai cum să-l sancționezi, ai cum să-l verifici și cu asigură ce să faci. Deci eu vă zic că am avut la Sovata control și a fost cineva rudă. Zice, e ultima oară și prima, n-a știut, el are un venit. Nu ți-a plătit dumneata, că e ți-e rudă. Dacă și sunt de acord, declară... Mai am câteva... Trebuie să-i sponsorizat. Mai am câteva chestiuni. Vreau să vă spun că în mediul de afaceri circulă un curent că s-a făcut o listă de către primărie, de primar, privind controlele care au năpădit în Sănic. Dacă există așa, sunt informați în Consiliul Local. Dacă nu există, eu am zis că nu cred așa ceva, pentru că... Exact. Nici eu nu înțeleg, dar da, eu da, am spus da, când ați spus acest lucru, da. Eu cred că, în primul rând, ați trecut prin filtrul dumneavoastră. Chestia. Eu am spus, ce posibilitatea nu cred, pentru că eu chiar am întrebat, domnule, a fost OPC-ul, control tematic. Ce posibilitate ar avea un primar? Poate. Adică? Adică dumneavoastră puteți solicita de concentratelor controle la anumite societăți. Și ți-am făcut o adresă, da? Da. Dacă aș face acest lucru, dați-mi adresa. Că nu, aia întrebă dacă există. Vă asigur că pe control alimentar îmi doresc să nu trebuie riscă, pentru că eu sunt responsabil cu siguranța cetățeanului local și vizitator și îmi doresc să avem o mâncare curată și n-am făcut niciodată un alt comentariu decât că vă rog din suflet să încercăm să asigurăm acest lucru și nu este cazul dumneavoastră, dar sunt unități care ar trebui verificate mai des, dar ăsta este punctul meu de vedere personal. Eu vă asigur că n-am făcut nicio solicitare, dar în același timp vă spun cu mare sinceritate că toate aceste organisme județene care vin și constată vreo abatere trebuie să amendeze prima dată primărie. Adică avem și noi o responsabilitate locală de control și pe angajat, dacă e angajat sau nu pe ITM, și pe siguranța cetățeanului, avem și pe alimentar și noi avem niște... Noi n-am făcut acest lucru pentru că nu avem structura necesară, dar vă asigur că este o prioritate a mea ca în Stănii Moldova se poate desfășura activitate economică echidistantă. Nu am afaceri în Stănii Moldova, nu am cum să mă favorizez pe mine și vă asigur că nu am un scop la ISC la București cu numele de pe pârâul Bradului și cu adresa de pe strada Cireșoaia. Nu corespunde nimic. Și eu supărat pe decedatul ăla sau pe nu știu cine care a făcut reclamații? N-am cum, domnul Munteanu. Da, ăla decedat scrie. Da, nu. Scrie numele, este unul din ăla. Deci, rețineți, numele este Șilochi, nu știu cum, adresa este de pe Cireșoaia unde n-a stat niciodată Șilochi și un Șilochi din ăla este decedat. E adevărat că nu de la adresa, nici nu știi cum să iei. Dar nu-i treaba mai. Eu, cu cât sunt mai verificat, învăț mai multe de la organul de control și eu vă asigur că niciodată nu o să creez o presiune pe întreprinzători de la Sănic. În același timp, trebuie să fiu foarte tranșant aici. Nu putem să nu constatăm cu toții că
trebuie să ne îmbunătățim în stănii Moldova calitatea și confortul turiștilor noștri. Nu calitatea turiștilor, calitatea alimentară. Serviciilor, da? Haideți să mergem de la premisa asta. Și până la urmă, eu sunt verificat la firmă de nu știu câte ori, niciodată n-am spus că ar trimite cineva o verificare, da? N-am spus chestia asta. Bun, nu, răspunsul, eu este, asta. Răspunsul meu este exclus. Da, nu vreau să vă mai aduc, vreau să fie prezentată în Consiliu, sau mă rog, cine a aprobat, dosarul celălalt chichicar care circulă prin stațiune de la Cristal. Pentru că eu în am consiliu? Stat 7 luni de zile ca să mă autorizez. Da, în Consiliu, de ce nu? Pentru că nici nu-i face mândrie, arată ca o caricatură, plus că el, dacă se întâmplă un accident, dumneavoastră, când ați spus, doamne, nu vă apucați acolo că să luați autorizația, că dacă se întâmplă ceva, eu răspund, că sunt primar. Și în cazul în care cade cineva din remorca aia de porci, se întâmplă să cadă jos. Deci, eu nu vreau să... Pe mine nu mă concurează, vă spun sincer. Ați văzut, el mergea gol și poate să spune cei de la cascadă, eu mergeam prin. Pentru că copiii ăștia nici nu se duc la zgomotul la tractor și în ăla care mai are și băiatul ăla care conduce cum conduce. Dar mă rog. Dar vreau să fie aprobarea pentru că eu am muncit pentru dosarul ăla și nu are autorizațiile care trebuie și atunci nu trebuie să funcționeze. Și nu vreau să creăm, cum să creăm un precedent, că dumneavoastră faceți un abuz, dați-i prin motivul că i-ați dat voie să circule. Asta e. Dumneavoastră, care îi dați voi o ateu, dumneavoastră și cu domnul primar. Pentru dumneavoastră aveți puterea și obligația să-i opriți. Doamne, chiar dacă el are acea de la poliție. Doamna Asică, în speță, ca secretar al primării... Ați folosit cuvântul abuz. Mi se pare... Nu, în momentul în care el fie este lăsat să funcționeze, este un abuz. Eu vă propun. Din partea lui, favorizat din asta. Eu propun consilierul să voteze ca dumneavoastră și cu un consilier să veniți să verificați toată documentația a lui Munteanu și a... Nu, neutru, nu dumneavoastră. Două persoane care vreți dumneavoastră să vină. Nu, dar eu dacă vin aici în consiliu cu această documentație, de față cu mine și cu ei, să vedem dosarul, că dosarul trebuie să fie unul și același. O să vină aceste persoane și vă asigur. Fiți atent aici. Eu mi-asum ceea ce spun. Așa. Eu n-am făcut niciun abuz în primăria asta. Dar nu știu cuvântul eu. Dumneavoastră abuz, da. Mi se pare o ofensă. Așa se traduce domnul primar. Domnul, în condițiile în care dați voi să meargă caricatura aia pe drum. Domnul Munteanu, eu nu am... Poate dacă am avea arhitect la primărie, aș putea să trec prin filtrul arhitectului. Nu, dar doamna Sică mi-a spus mie, uite, trebuie să aduce asta, domnul Munteanu, asta, să-i facă și lui același lucru, să aducă. El... Doamna Sică nu mai este la control. Nu mă interesează, doamna Sică, nu cred că e și-o spăla creierul. Știi ce-o da lui. Și acum vreau să vă rog... Bun, dar stai să rămâneți la minicar. Spuneți-mi și mie câtă taxă de parcare plătiți dumneavoastră când parcați în domeniul public. Deci nu plătesc... Domnul Munteanu, e aici în față. Nu, dar direct îmi spuneți. 10 lei, 5 lei, 0 lei. 0 lei. Bun, mulțumesc. Ca și aia de la piatră, de la Cireșoara. Domnul Munteanu. Tot atâta, 0 lei. Nu. De ce nu-i tot orașul Tuzlănic? Nu, de la primărie la deal este taxă. Da? Da. De ce? Păi ce, ăia n-au drepturi? Nu. Sau obligațiuni? Cu ce e fraier? Îl pun întrebarea puțin altfel, da? Cu ce este fraier hotelul Pufu că plătește 10 locuri de parcare? Da, da, hotelul mai Pufu, fraier, nu? Adică hotelul Pufu vreau să vă spun, domnul primar, că chiar e fraier. Și vă spun și de ce. Pentru că stă pe terenul lui Ardeleanu, este proprietate privată. Păi nu că intru în detalii, doamne, dacă vreți, dar haideți să lămurim, hai, închideți aparatul și hai să lămurim. Și așa, în ședința din aprilie, de la minutul 51 până la 54, mi-a stăiat. Iorel, Catifuțașul. Că doamna vice, dar nu trebuie să punem la punct și niște chestii care... Păi dacă mă deranjează și... Să nu spunem niște numere. Este o dezbatere care, cât vreți dumneavoastră discută, dar trebuie să închidem ședința. Da, închidem. Vreau să mai spun aia cu... E omul.